toată lumea, eu sunt Gabriela, vezi pe canalul meu de YouTube, iar astăzi vom face 24 de ore în galben și țin să menționez că exact ce voi face, sau mă rog, în mare parte ce voi face aici aș face și în realitate, doar că în realitate nu sunt blondă și nu am casa galbenă. Super! Deci, fără să mai lungim, haideți să trecem la video. Apropo, am făcut și 24 de ore în roz, dar nu s-a filmat, așadar o să-l mai filmez o dată. Adică s-a filmat, dar nu s-a auzit sunetul. Mă rog, haideți să nu mai lungim, să trecem la video. Bună dimineața, bombonele mele! Astăzi vom face 24 de ore în galben. Așadar, haideți să mergem la baie. Prima dată, abia ce m-am trezit, haideți să ne spălăm pe mâini și pe față. Perfect, părul meu arată îngrozitor, așa arată părul meu dimineața. Haideți să ne spălăm și pe dințișori. Perfect. Bun, acum să ne clătim puțin, deoarece m-am făcut de pastă de dinți pe la gură. Bun, iar acum să ne desfacem părul și să ne pieptănăm. Perfect, ne-am desfăcut părul, iar acum să luăm pieptănul și să ne pieptănăm frumos părul, iar apoi să ne alegem cum să îl facem. Perfect, acum să vedem ce coafiură să ne facem așa pentru această zi. Poate o codiță cu două juvițe în față. Nu mersi. Asta nu mersi, nu prea-mi place. Sau poate asta, dar nu. Asta e aleasa. Acum să mergem să ne schimbăm. Voi pune puțin pauză ca să mă schimb. Bun, acum că ne-am schimbat, vom merge la micul dejun să văd ce am prin frigider să mănânc. Iar apoi vom merge la cumpărături. Bun, haideți să vedem ce am în frigider. Aș avea pizza care este cât de cât galbenă, dar mai galbenă și mai potrivită este acest waffles. Perfect, și voi mânca și o banană. Imediat voi mânca și o banană. Haideți să ne punem la masă să mâncăm. Sau mai degrabă, cred că voi mânca pe canapea astăzi. Da, voi mânca pe canapea, în timp ce mă voi uita la un serial sau ceva. Mă voi uita puțin la televizor și voi mânca. Yummy, yummy. Revenim. Acum am terminat de mâncat. Ia să vedem ce mai este pe la televizor. Așa. Ia priviți ce se dă la cinema astăzi. Eu văd că se dă acest film care eu l-am văzut la televizor. Dar haideți să mergem chiar acum la cinema să vedem acest film foarte interesant, părerea mea. Haideți sus să ne schimbăm, deoarece este puțin frig afară și nu cred că pot merge așa. Deci trebuie să ne schimbăm în alte haine puțin mai groase. Ok, eu zic că arată destul de bine pentru a merge la cinema. Întrerupem puțin videoclipul, atenție, chiar dacă afară este seară, noi ne vom imagina că este zi, deoarece din păcate nu pot schimba eu să fie zi sau seară. Haideți la cinema, haideți la cinema, să încuiem ușa, perfect, să ne luăm trotineta și să mergem la cinema. Să vedem acel film super, deoarece eu l-am văzut, pardon te rog, eu l-am văzut și și la televizor. Oameni! Aoleu, ar fi trebuit să sun la poliție, așa-i? Ce bine că filmez, dar ca să am dovadă. Dar nu o să-l dau pe mâna poliției pentru că, na,
Nu vreau să creez probleme. Ia priviți cum merg pe o roată. Stați puțin să mă duc mai în deal, deoarece de mai în deal pot să merg mai bine pe roată. Ia priviți, merg pe o roată. Uhu! Bun. Și aici parcă era cinemaul, dacă ține-o bine minte. Exact. Ne vom lăsa trotineta undeva aici în spate și să mergem la cinema înăuntru să vedem filmul. Am impresia că a început deja. Ce noroc pe mine că popcornul este galben. Perfect! Ce noroc! Da. Pe aici cred că ar trebui să mergem. Da. Să mergem și la această sală. Avem locul acesta și haideți să ne uităm la film. Ok, aparent a început deja o mică parte. Haideți să ne uităm. Am alergat puțin cu trotineta, m-a încetinit și acel om, dar haideți să ne uităm la film. Aparent polițistul s-a transformat într-un zombie și acum într-un criminal. Oh my god, cum se întoarce totul. De la poliția care trebuie să ne apere la poliția care e criminală. Ok. Aoleu. Nu spun că asta ar fi și în viața reală. Este doar un film, doar un joc. Deci, na. Ok. Acum vine aici să spargă banca, cred. Sunt singura de aici, din cinema. Aparent nu vine nimeni la ora asta la cinema. Ok. FBI. Ok. După film. Ok, s-a terminat filmul. Haideți să mergem. Am terminat și popcornul. Să mergem acasă acum, dar mai întâi să vedem ce mai au ăștia pe aici. Îmi voi lua și eu o felie de pizza pentru că mi s-a făcut puțin foame, chiar dacă am mâncat acel popcorn. Ok, super. Haideți să ne luăm trotineta de aici din spate. Perfect. Și să ne întoarcem acasă sau să mergem la piscină. Mă voi duce până acasă, îmi voi lua costumul de baie și vom merge la acea piscină care știu că este albastră, dar... Da. Sau mai degrabă nu. Nu vom merge la acea piscină. M-am răzgândit. Va trebui să mă filmez pentru canalul meu de YouTube. Cred că voi face un videoclip cu Brawl Stars. Yehey! Nu știu de ce e o mașină parcată aici, dar... ce dacă sunt copil? Îmi pare rău, nu e mașina mea. Nu-mi pasă, o să o las aici. Îmi pare rău, nu e a mea, o să o las fix acolo. Bun, haideți să închidem acum poarta. Nu vom mai merge la piscină, m-am dezgândit, am de făcut niște treabă prin casă, de dat cu mopul, făcut curățenie prin dulapuri, am treabă. Bun, haideți să ne luăm mopul și să facem curat, dar întâi ar trebui să mă schimb de aceste haine superbe în ceva mai de casă, mai de făcut curățenie, ca să zic așa. Ok, m-am schimbat în ceva mai, ok, de făcut curățenie, acum mergem jos, ne luăm mopul și ne apucăm de făcut curățenie. Da, ei, nu prea îmi sună bine curățenie, dar trebuie să fac și asta. Unde mi-am pus mopul? Unde e mopul? Așa, perfect. Haideți să facem curățenie prin toată casa, efectiv. Haideți totuși să aprindem focul. Perfect, chiar dacă este portocaliu focul, are și puțin galben, e galben portocaliu. Facem curățenie peste tot și pe aici, pe unde, așa. Facem curățenie efectiv peste tot. Aceasta este camera de oaspeți. Yay! Bun, haideți să facem și curățenie pe aici. Voi spăla rufele murdare, hainele murdare, gen. Am multă treabă, apoi mă voi filma pentru canalul de YouTube. Mă voi filma gen pentru canalul acesta de YouTube, evident. Dar
voi face un videoclip de gaming. Yay! Haideți să oprim focul. Țineți minte, asta aș face în viața reală. Perfect! Haideți să mergem sus, să spălăm rufele murdare. Ok. Cealaltă mașină e defectă, cred. Să vedem ce haine murdare am avea pe aici. Cred că voi lua doar această haină galbenă murdară, pentru că, na, ce să facem? Astăzi facem 24 de ore în galben. Ei. Bun, câte puteți vedea, s-a aprins beculețul verde, ceea ce înseamnă că în acest moment... Oh my god, s-a întâmplat ceva la casa vecină. Ceea ce înseamnă că în acest moment se spală rufele, spală hainele murdare. S-a întâmplat ceva la casa noastră, la casa vecină, la casa de lângă noi. Ia să vedem. Nimic. Nu văd nimic. Nu, aceasta este 16, nu, asta este 14. Acolo este 16. Haideți să ne luăm trotineta să vedem mai ok. Aici este 12. Aici este 16, nu? Da. Păi ce s-a întâmplat? Eu nu văd să fie întâmplat nimic. Oh my god, a luat foc. Oh my god. E cu un copil. Oh my god, haideți să-i ajutăm. Haideți să-i ajutăm. De extinsorul ăla. Perfect. Haideți să-i ajutăm. E o femeie cu un copil aici. Ah, stați să nu iau eu foc. Să nu mă rănesc. Eu. Totuși, ajutăm, dar nu. S-a oprit cel mai probabil sursa. Ok. Sper că totul este bine. Să-i ajutăm. Mai ales că am văzut că avea un copil. Oh my god, copii! Sunt doi copii aici, veniți repede! Oh my god, veniți și luați copiii, sper că nu au nimic. Sper că nu au pățit nimic. Sper că nu au pățit nimic copiii. Ok, cred că s-a terminat. Sper că s-a terminat, cred că s-a terminat. Ok, să ne întoarcem acasă. Să ne întoarcem acasă. Sper că s-a terminat cu acel incendiu și că tot veni vorba. Mi-a dat o idee. Haideți să facem un grătar. Da. Să punem carne dintre aceasta pe foc sau hamburger. Ce să punem? Am dat grătarul la 100, nu dăm la foarte mare, ca să fim siguri că nu ia foc sau ceva. Dar o să-l închidem pentru că nu mai am ce să pun pe grătar. Ce trist. Ok. Deci, ați văzut, aveau un copil. Nu puteam să nu-i ajut. Bun, să mergem sus, să ne schimbăm, să facem o baie de seară, să mă schimb într-un costum. Ok, m-am spălat, m-am îmbrăcat, iar acum vom merge și ne vom culca, dar întâi, înainte de culcare, va trebui să mă filmez pentru un videoclip de gaming. Yay! Revenim după ce mă filmez, evident. Cred că voi juca tot Roblox sau Brawl Stars, dar Roblox. Mă voi juca Roblox și revenim după ce mă filmez. Yay! Ok, eu sunt gata, mă voi pune în pat și da. Cam acesta a fost și episodul de azi. Sper că v-a plăcut, iar noi ne vedem data viitoare.